Bip, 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 bip. Bip, bip, bip. Gata, trează. Mă bag înapoi în pat. Cine mai e? Holul și Gina. Ah, perfect. Habar n-am de ce sunt ele acasă. Mă duc să le deschid. Salutare. Hei, fetelor! Ce căutați voi aici? Astăzi de parcă te-am invitat să mergem la shopping. Ah, da, haide, mă pierd în eu și vin imediat. Ok, te așteptăm în fața ușii. După ce a terminat. Bun, fetelor, gata, sunt gata. Ok, hai să Haideți să mergem. Hei, uite, ați un cărucior. Haideți să-l luăm. Ia tu, Holly. Ok. Îl iau eu. Stai. Că, da, cum să vă spun eu. Am putere de lume. Pornește cărucior. Nu știi cum se face un cărucior. Pe bune? Ah, ba da. Lasă-mă pe mine. Că știu eu. Dar nu mai vă certați. Bine. Stai, fată liniștită. Raftul cu slime? Mamă, dar sunt două slime-uri. Bună ziua! Bună ziua! Dar de ce faceți așa ca disperata? Păi, bine ați venit la magazinul nostru. Bună ziua! Stați, Cardol. mai sunt două fete aici. Să rămână. Nața. Da, aici avem slime-uri. Acesta mare este la 30 de lei. Bine, nu trebuie să ne spuneți prețurile, că luăm tot magazinul. Ebi, nu trebuie să te calmezi puțin? Nu, lasă. Și acesta este la 1.500.000. Îl iau pe ăsta la 3 lei bucata! Ba, Am dărmat-o și pe Ebi. Bravo, Gina! Bravo! Bravo! Ok. bun, dacă vreți să luați acest slime, plătiți 1.000.000. Uitați, luați tot magazinul doar. De ce? Luați-mi și masă, nu De mă mai interesează, ce? papa. Bine. Băgați tot, bagă. Holly e o persoană ciudată. Dacă e vorba de cineva ciudat, eu sunt aceea. Hai, plecă mai repede de aici. Nu, astea sunt ale mele. O să fac baie în ele. Bine, sunteți ciudat. Bun, cam acesta a fost videoclipul. Eu am fost LPS Kitty TV și prietena mea. Lovi Maria Leon TV. Exact. Și sper că o să vă placă videoclipul, iar da, noi o să ne revedem poate data viitoare cu o colaborare, din nou. Oh, da, stai că sunt... mă scuzați, sunt cam disperată. Am băut o sticlă de whisky. Bine, pa! Pa! Pa!